Hei, salutare toată lumea! Astăzi vom juca Fake Opener, da? Vom face cât un episod cu Fake Opener dacă strângem 2 like-uri. Și am strâns la ultimul videoclip cu Fake Opener, ori 35 de vizionări. Wagawa. Vom deschide 20 de pachete. Insisne, 2 pachete. Până acum. Trei pachete. Patru pachete și nu avem. Ba da, l-aveam. What? Bine, dacă l-aveam. 5 pachete. Pe asta nu cred că l-aveam. Da, am spus eu. 6 pachete și Gaia. 7 pachete și Lesson. 8 pachete. 9 pachete. Radamel Falcao! Yes! 10 pachete. La. Uitați-l pe Radamel Falcao. Sal. 11 pachete. 12 pachete. Patricio Evra. 13 pachete. 14 pachete. 15 pachete. Wow! 16 pachete. Marc Bartra. Da. Contează dacă l-am avut. 17 pachete și Aubameyang. 18 pachete. 19 Caca. Și ultimul pachet. Oh, Higuain! Superb! Higuain. Superb. Da, ăsta a fost ultimul Cesar. Și cam atâta cu acest episod. Sper să dați 2 like-uri, ori să mă vizionați de 35 de ori, ca să încep un nou video cu Fake Opener 20 de pachete. Cam atâta pe acest episod. Pa!